cineva de Rasmus. Uite, există cineva în România care știe despre trupa asta de Rasmus. Încerc să găsesc una, două melodii să difuzăm ca să fie interesant. Ia zi, domnul Mișu. Hai să încep cu poezioara mea. Aoleo, iar ai poezioară. E de frondă special. Ce-mi face aici? Dar nu mai, lasă-mă și pe mine să mă dezvolt cu partea de poezie. Da, zi. Aș vrea să stau pe strada PSD, se numește, și iată. Aș vrea să stau pe strada PSD, unde Marianu, un agramat cum nimeni nu e, a asfaltat chiar lângă sediul de partid, iar noi ne rupem gleznele stupid în gropile nenumărate care e. Aș vrea să stau pe strada PSD și când parchează să le zgârii limuzinele. Tocănița de gazete. Dar explică de ce e cu strada PSD, că poate n-a înțeles lumea din sectorul 5, tocmai s-a asfaltat strada PSD singura. Deci e singura unde este sediul PSD, da? Da. Așa, te rog. Ziarul Gândul observă că ieșenii își fac card de credit pentru masa de Crăciun. Băi, băietule, băi, mă duc la bancomat și zici, apas PIN, bag brișca în butoan și apare, selectați limba, scriu, limbă de porc, răsucesc brișc, apare scris, card de credit, de debit sau foame am găsit. Dau cu brișca și apare, ce doriți, 100, 200, o piftie, o sarmaluță, o friptură sau altă haleală. Dau din cap direct în ecran, în aprobare și apare, doriți chitanți sau poate vă trebuie un șervețel, băi. Își bate propria mâine și până mâna pe aur. Revista Capital apare astăzi cu suplimentul Cei mai bogați 300 de români. E ca un fel de lista datornicilor la întreținere, dar pe invers. Prin cotidianul aflăm că Antena 1 vrea să-și facă imagine cu naționala de fotbal. Dar ce se întâmplă în timpul ăsta cu TVR-ul? Bună seara, stimați telespectatori! În această seară difuzăm emisiunea Surprize, ediție mai veche de când bădică era cu Răduleasca. Urmează meci de fotbal, duelul campioanelor, Școala Generală 197 contra unei selecționate puternice a piticilor din clubul Voința. În pauză, un documentar Teleenciclopedia. Fac macaci caca sau caca-maca? Ce distrează, mititica! Da, mai cunoaște și a lume, mai știi matale. Da, fără nicio legătură, Libertatea constată că Gigi Becali a făcut 2 miliarde de dolari într-un an. Wow! Vă dați seama câte autostrăzi ar putea face din impozitele lui la stat? Dacă... Ziarul Click ne zice una bună, ci că și tancurile de la parada de 1 decembrie s-au blocat în traficul lui Videanu. Seferința agentul Zgureanu raportează. Le-am făcut semn. Tancurile trece, transportoarele blindate staționează. Când colo în intersecție, intră tunurile și un crucișător. Pe trecere traversați de infanteriști, unul cu bazuca dărâmă un semafor și din serin apar parașutiștii. Numai șoferii bucureștini stăteau liniștiți pentru că iau un Stalingrad zilnic în trafic. Dar chiar un parașutist. Zircon Media este providerul oficial și prompt al Tocăniței de gazete.